Te-ai săturat de politică, corupție, crime, reptilieni și alte drăcovenii? Peste tot numai vești proaste și simți o migrenă puternică, stări de anxietate, panică și amețeli? Nu îți trece cu niciun medicament? Asta pentru că nu ai luat pastila potrivită. Abonează-te azi la pastila cu microchip și toate aceste simptome vor dispărea încă de la prima doză. Aflând ultimele descoperiri din știință și tehnologie, mintea ți se va deschide, iar sufletul ți se va umple de pozitivitate și speranță. Hai că nu e așa rău. Hai că nu vine apocalipsa mâine pentru că Mercur e retrograd. Studiile au dovedit că un tratament în timpul sarcinii cu pastila cu microchip favorizează o activitate cerebrală intensă și contribuie la dezvoltarea intelectuală a fetusului. Pastila cu microchip nu este recomandată celor ce suferă de teoria conspirației sau cred că Dacia a inventat apa caldă. Really? Această inițiativă face parte din campania națională de vaccinare împotriva ignoranței. Fii deștept! Campania este sprijinită și subvenționată 100% prin Programul Național de Sănătate, Like and Subscribe. Subscribe now.